Domnilor polițiști, nu-i molestați pe credincioșii noștri. Ilegalitățile sunt pe șantierul cultului Catedral Plaza. Asta e altceva, notați numele. Filmează-mă. Domnilor polițiști, vă rugăm și vă conjurăm, opriți intimidarea sfinților credincioși. Uitați ce spune. Eu sunt aici în față la catedral. Ilegalitățile se comit pe turnul Catedral Plaza. O grămadă de trupă de gendarmi, poliția, mine m-au filmat că fac filmări operative. 01? Da. 07. Nu. Domnilor polițiști, opriți intimidarea sfinților trecători. Dumneavoastră, calitate de ce vorbiți? Ocupați-vă de hom. Lăsați-mă să fac treaba. De aceea care lucrează. Ce nu prezintă documentul de identitate. Dar pentru ce m-ați văzut aici? Și dumneavoastră respectați legea? Dați-i ce lege? Dați-i date. Ați notat datele domnului? Ați dat, da? Ce? Ați luat datele domnului? Nu, asta este dumneavoastră. Dați-i datele. Datele vă și de problemă. Așa, și dați pe asta și verificați nu este problemă, da? Da, și nu știu. Ce ne trebuie? Domiciliu, vă rog, o buletin. Alo? Nici pixul nu vrea să scrie, domnule. Nici pixul nu vrea să scrie. Vă rog. Foarte bine. Domnilor polițiști, oprim intimidarea sfinților credincioși. Și a preoților. Pe șantierul cursului. Acolo sunt ilegalități. Domiciliu, dați-i domiciliu. De ordine și acolo nu îl vorbim. Este și nu. Domnilor polițiști, respectați uniforma și jurământul de cult. Nu-i mai apărați pe hoți. Ceea ce care lucrează încălcând legile țării. Datele dumneavoastră. Cred că da. Suntem în fața catedralei, este domnul Grața și poliția legitimează părinții noștri de către Așa că vă ține și nouă datele. Dați-mi și nouă datele. Și acum vreți să mă urmăriți, să mă accidentați, să vin o mașină peste mine. Domnul, așa se întâmplă. Dacă se întâmplă ceva, vă rog să-mi dați datele dumneavoastră. Nu vă numiți de acolo dumneavoastră. Respectați-vă uniforma și Stai, filmează aici, că după ai luat de pe locotenent. Dacă nu se întâmplă ceva, dumneavoastră nu se întâmplă. Așa, Dumneavoastră cum v-ați legitimat verbal? Verbal v-ați legitimat? Legitimația, doamnă. Să vedem și noi. Domnilor polițiști, uite, filmează.